Hei, în primul rând, bună seara și mă bucur să vă vedem. Mai aproape de microfon. Bună seara. Cu el vreau să vorbesc mai mult, că mi-a zis din start că el nu prea vorbește, știi cum? De ce? Păi da, trebuie să-l școlim, domnule. Ok, niciunul din noi nu e obișnuit cu microfonul, mai mult cu mixerul. Da, să știi că la un moment dat trebuie să fii obișnuit și cu microfonul, mai ales cu camera. Da, asta e clar. Că atunci când privești o cameră direct în obiectiv, o să-ți fie foarte simplu să privești o fată, adică în ochi. Cu fata nu e problemă. Hai să facem cunoștință. Ce înseamnă The Gang? Cătălin, Gianni și Noi Cătălin. suntem de Gianni și Cătălin. Cum ați ajuns să faceți proiectul ăsta împreună? Ne-am întâlnit acum 4 ani la un after în București și practic acolo ne-am intersectat drumurile și de atunci am pornit împreună și nu ne-am separat niciodată. Foarte frumos. Foarte tare. Este foarte greu să găsești matching, să-ți găsești un partener cu care să te înțelegi, să aveți aceleași gusturi muzicale. Da, e important, ne compensăm unul pe altul și asta chiar ne ajută. De când ați început voi proiectul muzical? De fix acum 4 ani. 4 ani? Da. Când s-au împlinit? În aprilie, cam așa s-au împlinit 4 ani. Tare. Și eu cu Andy fac un gang din 2005. Bine, am avut multe ganguri în cariera noastră, dar... Să nu intrăm în detalii. Da. Și de unde pasiunea pentru DJ? Nu, dar stai așa că știi care e treaba? Pentru că i-am întrebat ce vârstă au, câți ani au și cam au început proiectul fix de la aceeași vârstă la care l-am început și noi. Deci puteți să aveți un istoric foarte lung, da. Și noi mai avem imagini atunci cu noi și o să-ți dorești să nu le vezi, adică... Da, vrem să le vedem. Da. Cum v-a apucat pasiunea pentru DJ-ală? Păi, nu știu, eram pasionat de muzică de mic și mi-ar fi plăcut să cânt, dar n-am avut niciodată voce. Așa că m-am orientat spre ceva ce aș putea face și mi s-a părut foarte interesant treaba asta cu DJ-ala. Am crezut că ți-ai cumpărat autotune. Mi-a plăcut întotdeauna să cânt, dar n-am putut și așa că... Gianni, tu? Gianni, ia zi. Eu de mic eram percuționist inițial. Tare. Apoi m-am dat pe mixing, că mi s-a părut mai, nu știu, făcea parte din mine mai mult. Tare. S-a regăsit mai mult, da. Exact. Da. De-aia nu vorbește el, pentru că bate. Și la ce bătai, practic? Tobe. Pe ce tobe? Percuție. Am înțeles. Tare. Clasic sau și congas, bongas, tot? Mamă. Hai să vorbim și despre primele gig-uri. Cum a fost la început? La început am început pe zona de after hour. Adică practic acolo am avut curaj și acolo am avut posibilitatea să punem muzică. Și de la zona de after hour am intrat și pe main. Și ne-a plăcut. Și ca sound unde? Pe zona de tech, minimal tech. Bun. Și house. Depinde de orară. Da. Și locație și oameni. De oameni. Da, noi mergem foarte mult pe oameni, adică cum îi simțim, încercăm să fim pe vibe-ul lor. Este foarte important. Care a fost cel mai tare gig al vostru în cariera asta de 4 ani de zile? Cel mai tare gig a fost la Beanside Festival la Romexpo, la C6, am avut vreo 4800 de oameni. Nice. În closing după Dennis Cruz. Dennis Cruz. Da, DJ pe care îl apreciem foarte mult și ne e prieten. Foarte tare. Da. Am păcălit un pic Instagramul vostru și am văzut că deja acum aveți gig-uri și pe afară. Am văzut că aveți în Londra, în Italia parcă ceva. Italia, da, Ungaria, Grecia. Tare. Da, muncim foarte mult și ne dorim să avansăm. Și cum e, poate sunt și alți DJ care ascultă acum și sunt curioși. Băi, cum ajungi să pui muzică în afară? Cred că trebuie să te dedici foarte mult. Noi ne-am dedicat, adică am renunțat la tot ce făceam înainte și ne-am dedicat doar pentru muzică. Eu am făcut dreptul. Domnul avocat. Da. Și Gianni? Și percuții. Sport și percuții, da. De fapt a făcut box înainte și... Exact. A făcut box și pe am zis, băi, hai să mă apuc să bat niște tobe, dar pe beat. Se uită foarte mulți DJ care tineri. Da. Probabil mult mai mici în vârstă ca și voi, care își doresc să ajungă într-o carieră de succes. Ce le-ați recomandat voi? Cum ați început? V-ați axat foarte mult pe producție sau... Nu, prima dată, abia acum începem să ne axăm pe producție. Abia acum am învățat să producem. Am început să punem muzică prima dată. Deci, practic, ar trebui să se axeze pe
pe muzică. Da, păi depinde cum înțelegi. Pornești ca producător și pomă te transformi în DJ sau ești DJ și producător. Dar nu se poate una fără alta. Exact, da. Și ca să ajungi afară chiar trebuie foarte multă producție. Ca să fii respectat trebuie să înveți să produci. Foarte tare. Și bineînțeles, trebuie și un manager bun, nu? Exact. Ați avut momente din astea în care, nu știu, ați pus muzică cu un DJ pe care îl admirați foarte tare? Păi a spus mai devreme. De Dennis Cruz. Ok, în afară. Da, am mai pus muzică cu de la Never Dogs, cu Pirupa. Adică cu DJ pe care Pirupa, party îi vedeam, wow. Da. Asta mi se pare mișto. Și că tot vorbeam și de producții, când apare ceva nou de la voi? Avem câteva piese care sunt în lucru, vara aceasta 100% o să apară. Ok. Vara asta, petreceri? Da. Sunt? E plină. Ce ați făcut voi în pandemie? Cum ați simțit voi nebunia asta Ce să facem? Din ultimul an? Am încercat să învățăm să producem mai bine și am așteptat să se termine odată. Am înțeles. Băi, adevărul că e altfel sentimentul ăla și de-abia aștept să ajung și eu la un eveniment. Să stai acolo cu oamenii. Nu știu, cred că nu apreciam atât de tare înainte toată treaba asta. Și acum ar fi cazul. Nu aprecia pentru că vă văzuse cele mai tari locuri, cele mai tari festivaluri, Ultra Music Festival, fusese peste tot. Ce să mai aprecieze, mă înțelegi? Și acum cu evenimente, n-avem evenimente, dar noi în fiecare seară avem un eveniment. Asta e altă treabă. Să mai vadă lume, să mai vadă oameni. Cam așa e, am tradus eu, mă scuzați, stați puțin. La un moment dat au revenit petrecerile alea de apartamente, le făceam odată. Da, rave-urile. Alea sunt foarte tare, dar dacă te auzi și la etajul 5 stând la 8, da, asta e un party reușit, adică ai avut un setup perfect. Exact. Păi hai să procedem, nu? Să procedem, să trecem la treabă. Acolo, să vedem ce se întâmplă. Hai să vedem, băieții, The Gang în acțiune la Extravaganza Radio. Intrăm live pe Facebook, pe YouTube, pe Twitch și pe site-ul nostru www.extravaganzaradio.com. Neapărat să dați un share, să facem gașca cât mai mare și în seara asta.